15 aprilie este în fiecare an data până la care cetățenii, rezidenții și cei care sunt plătiți pe teritoriul american trebuie să își achite taxele. În această perioadă, persoanele fizice, dar mai ales companiile de contabilitate, simt presiunea datei de 15 aprilie. Domnul Dan Pantor, de la firma Paragon Tax, firmă preferată de majoritatea românilor din New York, ne ajută și anul acesta să înțelegem fenomenul fiscal. Există noutăți în taxe anul acesta, dar din fericire nu afectează clienții mei și persoane cu un income în general mediu. Toate schimbările care se întâmplă anul acesta sunt la nivel de câștig de peste 250.000 în sus. A plăti taxe este întotdeauna o povară pe spatele fiecărui contribuabil, mai ales în situația în care codul american de taxe conține peste 3,8 milioane de cuvinte, completarea formularelor de taxe ocupând în total peste 6 miliarde de ore pe an. În perioada aceasta lucrăm și 17 și 18 ore pe zi. Problema este de cum ne simțim fizic, eu și cele două asistente ale mele. Dorim să avem toate hârtiile de taxe, toate, forme de taxe care contribuie la rezolvarea taxelor pe anul 2014, de la W2 form, 1099 form și orice alte forme care prezintă câștig sau situații de deducții în taxe. Este destul de complicat pentru că sunt persoane care au câștiguri simple, sunt angajați de o firmă și au o formă W2, dar sunt și persoane care au situații mult mai complicate. Bineînțeles, când situațiile devin mai complicate, când folosesc rental pentru un apartament sau pentru o casă sau o corporație, lucrurile devin mai complicate și, într-adevăr, nu putem rezolva dintr-o singură apariție a clientului situația respectivă și va trebui să mergem și zilele următoare sau primesc un e-mail sau primesc un text message cu ce este de completat. Sistemele de taxe tot mai complicate diferă de la un stat la altul și de la un an la altul. Problemele de greșeli în taxe sunt destul de multiple, începând cu probleme de data entry, adică modul cum s-au băgat cifrele respective. Este de bază să nu se greșească când se introduc în computer datele respective. Pe urmă apar cel mai des lucru care clienții mei apar cu scrisori care nu îmi plac aceste situații, la un moment dat în luna iulie sau august sau spre sfârșitul anului, când respectivii constată că au primit scrisori de la Internal Revenue Service sau de la New York State, nedeclarând toți banii din taxe, pentru că ei nu au primit ori toate hârtiile de câștig sau le-au mixat prin casă și nu mi le-au adus în timpul respectiv. În acel moment, IRS-ul sau New York State fac o recalculare și respectivii nu înțeleg de ce trebuie să mai plătească niște bani. Este o situație foarte simplă. Deci, în momentul în care sosesc la mine, vor trebui ca toate aceste hârtii să existe. Nu mulți dintre clienții Paragon Tax știu că domnul Dan Pantor își ocupă puținul timp liber făcând sport. Joacă tenis și schiază. Am descoperit o pasiune recentă în ultimii 8-9 ani de a schia și întrucât schiul se suprapune cu sezonul de taxe, acum câțiva ani, practic în 2008, în timpul verii, când în emisfera sudică este iarnă, am fost și, printre altele, am schiat în Argentina. Este ceva total deosebit care, nu am crezut că este așa de adictiv. Tenisul îl practic de 2 ori pe săptămână, în perioada de taxe numai o singură dată pe săptămână, dar totuși mă rup de această activitate o dată pe săptămână și joc acest sport. Este un sport și acesta incredibil care se poate practica până la vârste extrem de avansate și, ce este foarte interesant, creează relații extraordinare între persoane. Nivelul meu de tenis este o clasificare de la USTA Tennis Association, care, levelul meu e 4,5. Da, am fost și am jucat, joc niște competiții la persoane nu de vârsta mea, de vârste diferite, dar de același nivel de competitiv, de acest 4,5. Da, am jucat câteva finale, am și câștigat una din finale prin anul 1995 sau 1997, iar împreună cu fiica mea, Andreea Pantor, acum în jur de
7 sau 8 ani am fost vicecampion ai statului New York la father-daughter, adică tatăl-fiică campionat. Dacă sistemul fiscal american vi se pare prea sofisticat datorită vocabularului greu de accesat, firma Paragon Tax, cu peste 20 de ani de experiență, vă poate ajuta și anul acesta și vă poate reprezenta interesele. Biroul nostru se află pe Queens Boulevard, la 4612 Queens Boulevard. Camera este 205 în Sunnyside. În fiecare zi și în această perioadă de luni până sâmbătă inclusiv, practic de luni până vineri între ora 11, aș spune cel mai corect, și 7 seara, dar marțea și miercurea suntem până foarte târziu. Încercăm să acomodăm persoane care lucrează sau nu au timp în timpul săptămânii, iar sâmbătă între ora 12 și 4.